Suntem în atelier, în hala de producție stupi. Astăzi este ultima zi. Mai adaptăm și mai facem niște rame. Rame pe care foarte mulți apicultori, unii dintre ei le aruncă sau le bagă pe foc. Poftim, eu nu ține tu. Nu e nevoie. Uitați, sunt galbene, frumoase, curate, pentru că le-am spălat într-un recipient mare. Deci, cu sodă caustică, adăugăm la 50 de litri de apă. Punem 2 kg de sodă caustică și 3 kg sodă de rufe. Și uitați cum arată. Impecabile, clătite cu apă și le putem folosi în continuare. Mai punem câte o capsă, batem un cui, găurim și le refolosim, da? Pentru că e păcat să le aruncăm, da? Totodată, ce se mai face? Pregătim nou sezon apicol. Găurim ramele. Am făcut ramele, avem o mașină de găurit foarte bună. Vă recomand tuturor. Prețul ei e undeva la 1200 de lei. Pentru comenzi, știți foarte bine numărul meu de telefon, 0742 147 389. Este eficientă, nu acele mici jucării pe care le regăsim prin târgurile apicole. Deci pe viu vă arăt cum găurim niște rame, da? Uitați, în văd. Gata. Am făcut găurile, uitați-le, se văd, da? Și cealaltă parte. Gata. Uitați. Eficientă, zdravănă, figură, impecabil, vopsit. Pentru cei care doresc să achiziționeze asemenea mașină de găurit, le pot sta la dispoziție, sunați-mă și o veți avea. Eficientă, merge rapid, să aveți o mână sigură la introdus sârma, întindeți și faceți-le chiar întinse de la ora actuală, rămâne numai farul să-i puneți și gata. Da? Ok. E simplă, deci vedeți, pornește, e eficientă. Mihai, poți să filmezi și motorul din față, poți să arăți și detalii din față, nu e nicio problemă. Filmează din față, din partea cealaltă, să o vadă apicultorii, ce eficientă este. Ce mai avem? Avem aici acel sub de 11 rame. Bineînțeles că observăm că avem caturi de meine, dar să zicem că în partea de jos există un cat normal cu fund detașabil. Deci în primăvară nu mai mutăm corpul cu întreg cu albine și curățăm fundurile. Sau avem 10 funduri curățate și le introducem la 10 familii pe care le vom curăța. Deasupra avem cat tot de 1 pe 1, deci ramă pe ramă, pentru că am celițe foarte mari de familii de albine și roiuri. Avem acest podișor hrănitor. Este tubul ideal pentru a lucra cu 2 măci, atât prin iernarea familiilor de albine, că vor ierna pe 2 corpuri, cu o gratie atașată cu o gratie Hahnemann la mijloc. Deci amplasăm gratia Hahnemann, da? Amplasăm corpul aici, după care acest podișor hrănitor, am terminat cu acel podișor pe care
Mat așa deasupra, perfect, prin care, dacă fii mai aproape din gai, observăm o sită de podișor foarte mare. Stimulatul familiilor de albine se va realiza în partea acestui mini-cat, să spunem, da? Ori prin așezarea unei tăvițe, unei au hrănitori de mare capacitate, pe care la ora actuală sunt în negocieri cu o firmă pentru a-mi realiza un hrănitor din plastic de foarte bună calitate. Nu mai deschidem și avem contact cu familia de albine. Dacă îmi dai, dăm și mie 2-3 rame, te rog. Și așează-le în corp, da? Și vom observa de ce este bun acest hrănitor podișor, pentru că totodată la transportul realizat cu familie de albine, în interior, puțin, așa, vedeți ce spațiu avem în timpul transportului, astfel încât albina se ridică în partea superioară. Bineînțeles că există și acele 5 găuri pe fundul stupului care ajută foarte mult în verile călduroase, cât și pe timpul transportului. Deci, vedeți, deja este o distanță destul de mare în care albinele au posibilitatea să se ridice în partea superioară. Dar dacă îmi blochează această sită și dacă nu avem acele găuri pe fundul stupului, bineînțeles că familiile se vor sufoca. Da? Deci când facem stimularea, e simplă, dăm capacul jos, ridicăm, am turnat cu pompa, bineînțeles, suntem profesioniști, avem un număr mare de familii, rentabilitatea în stupină trebuie să fie foarte bună și am așezat acest polistiren extrudat peste sită și astfel trecem la alt stup. Vedeți că confecționăm stup în continuare, stup de foarte bună calitate, material uscat, diferite modele pe care le dorește apicultorul, meie pe meie, cu fund detașabil. Le stau la dispoziție tuturor a le confecționa și a le... Eu produc totodată și pot să le livrez stup de foarte bună calitate, la prețuri foarte bune. Sunați-mă și discutăm. Aceasta este presa în care îmi îmbină perfect corpul sau catul sau ceea ce vreau eu să introduc, ori corpul de meie, ori corpul de 1 pe 1. E simplu, am realizat, Gabi, poți să strângi din partea cealaltă și prin strângere s-a adus exact la 90 de grade și începem să înfiletăm sau să batem capse. Un singur lucrător stă pe o singură poziție, uitați, se rotește, deci e simplă, eficientă totodată și spun eu că ajută foarte mult pentru cei care își confecționează într-un atelier stup. Pentru că una e să îmbini stupul cu acest dispozitiv și alta la mână sau nu este eficient, trebuie să mai ții. Deci el a fost închis, cele 4 componente și se capsează și se înșurubează caturile, corpurile și mergem înainte. Da. Uitați, Ciprian, Dănuț, Auraș fac ramele. E perioada în care ne ocupăm și pregătim pentru sezonul următor ramele. Stupii trebuie să fie curățați, deci apicultorul nu stă. Cu toate că 6 luni muncește și 6 luni, să zicem, nu mai se ocupă cu apicultura, acele 6 luni nu stăm degeaba, ci continuăm cu echipamentul apicol care este necesar. Pentru că culesul, în timpul culesului, nu mai avem timp să ajungem să facem rame sau să ne ocupăm de curățatul lor sau, eu știu, să vopsim stupi. Totul se face în această perioadă de iarnă-primăvară. Da? Haideți să mergem să vedem cum facem acea turtă proteică și hrana de ernare pentru familie de